Aleluia. Suntem aici așa, când am fost la Antona în urmă cu vreo 2 luni și ceva, când am făcut botezul în apă. În iulie, pe 4. Așa, când am făcut botezul lui Anton, el în mod deosebit, Dumnezeu a făcut o schimbare mare în viața lui. Din clipa, Anton, din clipa când ne-am rugat pentru tine, atunci pentru eliberare de țigară și de băutură, a dispărut pofta din trupul tău? Tot în numele lui Iisus mă aud. A dispărut. De atunci n-ai mai băut și n-ai mai fumat. Absolut nimic, în numele lui Iisus vorbesc. Nimic, a dispărut complet. S-au mirat cei din jurul tău când ai ajuns, cei din satul tău? S-au mirat toți, au aflat și alte saturi. S-au mirat tot cum de tu ai fost eliberat. Am fost eliberat. Stai așa. Cum de ai fost tu eliberat? S-au mirat toată lumea, cum de tu ești eliberat? Te-au întrebat cine s-a rugat pentru de cum de nu mai ești bețiv. Tu așa de bețiv erai că tu tremura mâinile la tine. Da. Arată cum tremura. Tremura mâine. Așa. Tremura mâine. Se muta și în stânga. Se muta și în stânga. Trebuia să vină cineva să te barberească, că tu nu puteai să te barberești. Da. Trebuia să mă rog de cineva să mă barberească. Că mâinile tale tremura. Tremura. Așa de stare de beție era, încât pur și simplu și mâinile tale tremura. Așa e. Dumneata îl cunoști, dacă ești din comuna lui. Frate Ioane, da? E chiar vecinul meu, da. Care e vecinul tău? E mama lui când m-a scăldat în ograda aia, în cutea aia, m-a rugat pentru el. Sora Adela. Mai mare Dumnezeu ce a făcut cu tine. Și acum, o zici cineva din familia ta că vrea și ea să întoarcă de sora ta? Lucica, uite, spune că să vorbesc cu pastor. Dacă o să-ți Lucica treaba asta, Domnul să o binecuvinteze. O să vrea să vadă când mai vin preoții americani? Da, nu, sora mea că mai fost la adunări și fără să fie pocăite, și așa nu-i pocăită. Și au zis că dorește și ea să facă și ea să se întoarcă și ea? Am văzut că m-am botezat eu și m-am pocăit și am luat și ea. Dar comunitatea voastră acolo tu ești maghiar, da? Ungur? Ești maghiar? Am fost catolic. Catolic ungur, da? Și ăștia ce-au zis? Ce-au zis ei? S-a mirat, voi, dar cum dintr-o dată a scăpat de țigași de băutură? Alții se luptă ca să meargă la discolizare, să scoată alcoolul din el. Alții se chinui că să nu mai fumeze, nu știi cum să facă. Și tu dintr-o dată... A fost Iisus Hristos acolo. O zis că a lucrat Domnul pentru tine, cred că din ambiția asta. Și n-am mai fumat, n-am mai băut decât am primit botezul. Vorbesc în numele Lui Iisus. Aleluia, slăvit să vină. Și Antonia, ai venit și ne-a rugat și pentru ochii tăi. Că tu ai avut operație de cataractă la ochi. Da. A venit și ne-a rugat pentru ochii tăi. După ce ne-a rugat pentru ochii tăi, cum ești? Cum te simți? Foarte bine. Vezi acum mai bine, mai clar? Văd mai bine și mai iluminat. Mai iluminat, da? Și capul e bine iluminat cu motorie. Slăvit să fie Domnul. Și nasul? Și nasul, ea nu putea să respire cu nasul, era blocat nasul la ea. Și poți să respiri bine și cu nasul? Poți să respiri, da? E mare Dumnezeu. Mă bucur pentru tine ce a făcut Dumnezeu. Și prin tine Dumnezeu și pe alții face. Frate Ioane, așa e acolo. O fost o minune în comuna dumitale. A fost o minune mare, a lucrat Dumnezeu cu semne și minuni. Mare Dumnezeu. Mare, prin întoarcerea Lui. Uite, Domnul întoarce și pe alții. Domnul să vă binecuvinteze, să vă întărească Iisus și vă mai așteptăm la Bălușești. Sigur, Domnul să vă binecuvinteze, la să fie Domnul. Aleluia, rămân lângă Domnul, o să ne rugăm să primești și Duhul Sfânt. Bine? Să fii misionar, evanghelist. Să fii misionar și evanghelist și poate te luăm și cu tine cum a venit în România. Amin, nu mă întreb. Ești tânăr, eu am îmbătrânit. Mâine, eu plec, gata.